va tot coixinet. Dator faptul că au crescut fondurile alocate partidelor parlamentare, PSD fiind principalul beneficiar al acestor sume, Iohannis susține că proiectul neglijează persoanele cu dizabilități și copiii orfani după ce cheltuielile au fost lăsate integral în sarcina autorităților locale. Însă președintele laudă o victorie opoziției, e vorba de amendamentul PNL prin care alocațiile copiilor aproape că se dublează. De cealaltă parte, premierul Viorica Dăncilă a lăudat bugetul adoptat de Parlament, a susținut în plen că proiectul pune pe primul plan investiții în infrastructură, educație și sănătate. Este un buget realist și cu perspectivă de dezvoltare pentru România. În primul rând, anul 2019 va fi un an al investițiilor. Ne dorim ca în acest an să accelerăm lucrurile pentru drumurile expres și autostrăzi. În continuare să finalizăm segmentele de legătură pe autostrăzile din Transilvania, dar vom demara în acest an proiecte de drumuri expres, autostrăzi și în Moldova sau în Sud pentru a reduce decalajele de dezvoltare. Este anchetă la cel mai mare spital de pneumologie din România. Doi pacienți au murit după ce s-au contaminat cu o bacterie periculoasă în saloanele de la reanimare ale Institutului Marius Nasta din București. De o săptămână nu se mai fac iterări la secția ATI, iar Direcția de Sănătate Publică a deschis o anchetă epidemiologică. Avem de a face cu o bacterie rezistentă la antibiotice, iar România este pe locul 2 la consumul de antibiotice din Uniunea Europeană, spune Vlad Voiculescu, fost ministru al Sănătății. Sunt pe cap de locuitor mai multe antibiotice decât aproape oricare altă țară din Uniunea Europeană. Consumând antibiotice și consumându-le aiurea, asta duce la bacterii multiresistente. Deci avem bacterii multiresistente care nu mai reacționează la orice antibiotic din cauza folosirii